parcurs, scrise parcurs. Gata, mă, stai. Din GTA San Andreas multiplayer, mai pe scurt SAMP. Suntem aici adică cu mine. Suntem pe serverul meu de SAMP. România Extreme. România Extreme Boom. Da, bă, păi dacă îți merge să-l pui pe YouTube, îți las eu adresa să intre și ei pe serverul. Da, hai că-ți dau eu slash. Gata. Hai mă gândești. Sărim. Ciu! Am căzut. Da? Pe chiar trebuia să cad. Bă, stai mă. Vino mă aici cu mine, hai da. Trebuie să urc. Vino cu Vino pe aici, uite că trebuie să urci. Uite. Ce mă, nu știu să fac un parcurs. Sunt expert în parcurs. Pe SAM, că pe Minecraft sunt praf. Minecraft. Cel mai ratat joc. Minecraft. Eu cazui jos, bă. Deci nu... Sunt cu NRG-ul, bă, pe sub apă. Ai, frate, știi acum. Bă, mie chiar îmi place serverul meu. Bă, scoateți radio când mergi cu o mașină, că poate ți-ai copyright. Dă-i slash Berlin. De fapt nu, dacă e urât. Dă-i slash Race. Race. Fix unde îmi place mie. Mă infernul serverul, serios. Slash. M-a creat și șmecherii aici. Aici fură numai de la de benzină, le exploda eu. Slash, mamă, ți arăt cum iau șu. Dar mai au bule de bululu. 01, ia uite pe altul negru. Știi tu. Stai puțin, play. Scoate-și pe ăla că ți-i tot night. Dă-ți radio off. O să ne băgăm și radio pe el, da. Mai avem. Ce faci, mă? Dai-o startul? Hai, 5, 4, uite că scrie acolo, vezi? Până unde vrem. Cum? Păi dacă apeși click normal că ți arată rampa, eu nu mai apăs click. Haide mă, ia asta. Muriți? Te omor eu. Că tu te-i kill. Ce ești? Ce? Vai pe la lâvul pe acolo, pe alea de drepte. Bă, stai puțin că mă duc să văd dacă casele sunt de cumpărat. Dacă am băgat alea de cumpărat. Hai să repar și eu casa. Așa. Bă, eu sunt proprietarul serverului, așa că mă admit cel mai mare.
Bă, du-te să faci tu, să dau eu, dar nu acum. Bă, ești proști! Nu sport vorba asta. Ești prost, nu ești proști. Nu știu. Bă, îmi place că i-am băgat kilometraj. E de casa mea din... Era să spun de alt server, da, server. Ce? What the fuck, ce mă, poți să le cumperi sau nu poți? Deci îți arată că e casă, dar nu poți să o cumperi, știi? O bagi să le și cumperi. Bă, ba da, poți să o cumperi. Îți arată un force sale, cost 5. Da, slash bui. Da, gata, cumpărai, uite, asta e casa mea de aceea. Hai dacă dau slash casa mea. Da, bă, mă dă la casă. Merge, merge. Ia dacă dau da, îmi cumpărai casă. Stai ca să o deschid un cuiaș, deci un loc, capa. Hai să ți-o cumperi lângă a mea, vrei? Bă, ce tare e înăuntru cășii. Exit. Hai, dar vină încoa. Să arat. Vină, stai că te iau eu lângă mine. Vină încoa. Vină încoa. Uite, asta e a mea de pe alt, asta o am și pe alt server. Uite, asta e a mea, bă. Bă, nu mi-o cumpăr pe asta, că știu pe care să mi-o cumpăr, bă, cea mai tare casă de pe server. Stai, slash SLL. Hai că-ți cumpăr și pe lângă a mea. Vino, hai că mi-au o mașină. Prin lâsă trebuie să dai slash lâsă. Prin lâsă. Bă, mi-au dita mai viloiul eu. Car infern. Mă duc infernul jun. Hai, vii cu mine. Altă dracu sistem. Vii. Bine, mă duc. Vii? A, da. Dai gâ. Ce fac, bă? Om cu ea asta, deci. Gata. O funcuiată, deci liu capa. Parcă ar intra cineva, că nu e nimeni pe server. De fapt, info atunci, eu nu-s cu noi și mai intră unul atunci, un player. Hopa, hopa, hai, hopa. Mă, tu nu ți-ai copyright, că n-ai abonați muzica. Mai știi? Eu am 30. Bă, de asta toamnă m-am apucat. De vlogging. Da, ce vlog, nici nu le editez. Melene să le editez. Am așa Vegas Pro 11, da. Ce faci, mă? A, bine. Bă, să vezi ce vilă mi-au. Hai că o tu ratez pe aia. Bă, deci mi-au vila aia, mi-o doresc de mult să mi iau și chiar acum vreau să iau. What the fuck, pe unde naiba sunt? Pe aici trebuie. Nu așa. Fucking dick. Fucking pussy. Pussy.